Nu suntem cei pe care îi arată televiziunile și presa miluită. Suntem niște tineri care s-au născut din durerea poporului român și care vor să facă dreptate pentru țara lor, ca să ne creștem copiii aici, în România și nu peste hotare. Pornim astăzi la Alexandria și la Drăgășani, și la Alexandria. Am făcut un fel de mini-sondaj pe Facebook. V-am întrebat pe voi unde vreți să ajung în această campanie, ce candidați AUR trebuie susținuți. Vom avea liste de candidați AUR la Consiliu, peste tot, în toată țara. Hai să trecem la treabă! Într-adevăr, onoarea să vă prezint președintele tuturor românilor, domnul președinte al Partidului Alianța pentru Unirea Românilor, George Simion. Bună ziua! Bine v-am găsit, Drăgășani! Bine v-am găsit, Vâlcea! Eu am venit astăzi aici pentru un om, pentru Nelu Mândrescu, un om care trebuie să fie primarul Drăgășaniului, un om care a dovedit în viață a dovedit pentru el, a dovedit pentru familia lui și a ajuns la un nivel în care nu mai poate doar pentru el și pentru familia lui. Are tot ce-i trebuie, dar nu are un oraș, nu are un județ, nu are o țară de care să fie mândru. Ăsta este motivul pentru care suntem noi toți aici. În casa fiecăruia dintre noi, dacă suntem oameni gospodari, dacă suntem oameni care ne-am făcut treaba, lucrurile arată bine pentru noi și pentru familia noastră. Corect. Problema este dincolo de gard. Problema este când mergi într-un spital, problema este când ieși din casă și dai de primul drum, problema este felul în care ești tratat de fiecare instituție a statului și problemele sunt cei care ne conduc din 89 încoace. De aceea noi pentru Drăgășani, pentru Râmnicu Vâlcea, pentru județul Vâlcea, am ales antreprenori, oameni care s-au ridicat și au făcut ce trebuie pentru ei, pentru familiile lor și au ajuns, prin prisma faptului că au fost oameni gospodari, sus. Și acum vor să facă mai multe în comunitatea lor și pentru țara noastră a tuturor. Pentru că e foarte simplu pentru fiecare dintre noi să ne facem bagajul, să ne luăm familia și să ne ducem în Spania, în Italia, în Anglia, unde suntem respectați, unde nu ai probleme cu școala, nu ai problema cu spitalul, nu ai problema cu drumul, nu te jupuiesc ăștia dacă ești la ananghie și nu-ți iau pielea de pe tine dacă trebuie să ajungi într-un spital, dacă trebuie să duci copilul la grădiniță sau la școală, poți respira. Problema noastră, și parcă suntem blestemați, este de ce nu putem respira și nu putem trăi la noi, în țara noastră. Aceasta este misiunea mea, aceasta este misiunea AUR și dacă am venit astăzi de la București, în fața voastră, mai am de ajuns în foarte multe localități, pentru Nelu am făcut-o pentru că sunt eu împăcat cu mine că avem soluția de AUR pentru Drăgășani și avem cei mai buni oameni pe care îi propunem pentru conducerea județului
și pentru conducerea localităților noastre. Am făcut acum un an jumate nunta aici, nu departe de Drăgășani. Era toată lumea, de la Bălcești până la Drăgășani, bucuroasă că în sfârșit s-a făcut drumul. Un drum care trebuia să se facă de 5 ani. S-a făcut drumul că veneau televiziunile naționale, că îi vedea lumea și au dat drumul la bani. Eu nu cred că trebuie să avem cetățeni de mâna a doua. Nici în Europa, nici în România, pentru că sunt mari diferențele între București și Râmnicu Vâlcea și Drăgășani și Bălcești. Nu vreau să mai existe două Românii și nu vreau să existe români de-ai mei care sunt lăsați în urmă. Altă promisiune nu vă facem decât aceea că luptăm pentru voi, luptăm pentru Drăgășani, luptăm pentru Vâlcea și luptăm pentru toți românii, de la sat și de la oraș. Din capitală, de la țară, din diaspora sau rămași aici acasă. Cu toții împreună cu oameni de aur. Dumnezeu să binecuvinteze România! Salutare! Bună seara, dragi prieteni! Vă salut, sper să avem net de data asta. Vă salut de pe străzile din Alexandria, unde plouă. Și vă zic bună seara, sper că la voi e mai însorit sau o vreme mai frumoasă, deși în țară vin de la Vâlcea, de la Drăgășani. S-a instalat peste tot frigul și ploaia și de-abia dăduse căldura și vremea frumoasă pe care o așteptam de atâta timp. Vă salut, o să vă rog să fiți alături de noi în următoarele minute. Dacă o să găsești, Doru, cum să încarci ăsta, cât suntem noi înăuntru. Da, am fost la Drăgășani. De la Drăgășani am... bravo, că avem încărcător aici. Hai că rezolv acum și cu încărcătorul să ne vedem mai bine. Un meci oficial cu cei de la PSD o să-l câștigăm noi în mod clar și l-avem pe 9 iunie. Ăla e meciul oficial. Bună seara tuturor! Susțin Nicolae Mândrescu. Așa zic și eu. Bună seara! Salut, Teodora! Ce mai faci? Uitați ce să fac puțin pe live dumneavoastră. Eu am ajuns în Alexandria, fac aici prezentarea candidaților pe județul Teleorman, de la ora 8 la cinematograful vechi. La fostul cinematograf, asta e, da, gata, mi-a venit lumina, dar las că o lăsăm la încărcat când mai avem puțin și ia să vedem, mi-a venit lumina. Salut, Vlad! Salut! De unde ești? Galați! Galați? Ia uite și Ștefan. Ulei, cu cine am intrat? Ulei! De unde ești, Ștefane? Galați! Doi gălățeni. Dați meci? Nu cred că merge la mine meci, nu am cum să accept, că sunt cont politic și mi-au interzis ăștia să fac meciuri, să mai dau cadouri, trandafiri. O suceveancă. Da, cred că Suceveanca îi bate pe gălățeni. Nu știu, puteți să încercați să-mi dați cerere de... Dă-i tu, dar nici pe eu mă las. Nu, că sunt persoană politică și vor să scoată politica de pe TikTok, că interzic ăștia TikTok-ul dacă mai vorbim cu oamenii politică aici. Oricum domnul Simion ne bate, deci stați liniștiți. Nu, eu vă bat așa la TikTok, da. După aia scrie presa nebunii. Băi, Ștefan, auzi? Da, mă, te auzi. Hai, facem un meci amândoi? Da, hai. Faceți voi un meci. Teodora, vă salut. Ne auzim. Și noi. Salut. Baftă. Pasă, numai bine. Ei voiau să fac un meci, eu vreau să rămâneți în seara asta alături de mine la
Alexandria. Aici, pe live. Speră cineva să nu câștig nimic. Cei care vor să câștigăm, să câștige aur la alegeri, se abonează la George Simion oficial. BLT Luca, Ultrasule, ce fac? Bine fac, sunt în Alexandria. Despre Silviu Fire spune multe minciuni în analizele lui. M-aș bucura dacă m-ar invita la unul din vlogurile pe care le face să dezbatem pe live. Zicea că am blatul cu jandarmeria. Pot să am blatul cu multe persoane, instituții și așa, dar cu jandarmeria categoric nu sunt prieten. Da, îl avem pe Iulian la Cernica. Și, în general, o să avem candidați la primăriile din toată țara. Din 3300, la ultima situație, ne mai rămăseseră 600 unde n-avem. O să căutăm în alea 600, mai avem până duminica viitoare. Chiar o să postez lista unde nu avem, să vă uitați și voi dacă puteți să ne sprijiniți. Bună seara tuturor! Te salutăm de la sediu sector 5. Păi eu sunt în Alexandria acum și vin pe șoseaua Alexandriei. Poate trec pe la 10, 10 jumate când ajung, poate trec pe la voi pe la sediu. O să încerc să rămân și live cu oamenii, dar nu știu dacă o să ne ajute semnalul. Ia uite, salutăm din sediu din Dublin. Avem și la Negrești Oaș candidat. Un adolescent român din Spania. Ia să-ți dau o urmărire că odată vreau să vorbesc cu tine. Să văd ce fac tinerii români din Spania. Salutăm Râmnicu Vâlcea, salutăm vâlcenii și mă bucur că am fost acolo. Ce să lămurim? N-am văzut. Candidatura la Sfânt Nicolau Mare, să scăpăm de baronul local. Susțin orice luptă împotriva baronilor. Ne luptăm la Cluj cu Boc, dar că va trebui să-l susțineți pe Călin Cosma, pe candidatul nostru. Onoruri militare la Iași, nu știu, să-mi dai mai multe informații. Sunt la Alexandria, Eli, acum încerc să îmi dau seama pe unde se intră, dacă se intră pe undeva. Și mai era o întrebare. Salutăm Aur Ciorogârla care a distribuit. Da, cu Mamă 1, Mamă 2. Nu sunt eu expert în Mamă 1, Mamă 2. Mamă 1 cred că e Drulă și Mamă 2 cred că e Cioloș sau ceva de genul ăsta. Ei sunt cu ăștia de la USR, sunt cu Mamă 1, Mamă 2. Nu eu. Sănătate, să trăiți! Bună ziua! Să trăiți, domnul președinte! Respect, Liviu Vasilică! Respect, grupul Teleorman. Respect, Marin Preda. Respect, Zaharia Stancu. Respect, Constantin Noica. Și respectul întregii Românii pentru voi, patrioții teleormăneni, cei care ați ținut steagul sus aici, indiferent de epocă. Nu există Teleorman fără Giurgiu, nu există fără
Botoșani, Suceava, Sălaj, Maramureș, Timiș, Banat, Dobrogea. Nu existăm unii fără alții, nu existăm noi aici în țară fără românii plecați peste hotare și n-am fi fost astăzi aici dacă nu aveam înaintași care să lupte pentru România noastră. În cinstea lor am pornit această bătălie și mă bucur să vă văd în seara asta atât de mulți la Alexandria, atât de mulți, peste 50 de candidați curajoși care vor ataca primăriile din județul Teleorman. Pentru prima oară după mulți ani avem aici în județ o alternativă politică. Și îi mulțumesc lui Gabriel Florea, președintele AUR pe Teleorman, pentru că v-a strâns pe voi toți la oaltă într-o mare familie și vreau să-i zic în primul și în primul rând la mulți ani, pentru că ziua lui face 43 de ani. Sunteți oameni minunați și n-ați meritat și nu meritați să aveți stigmatul ăsta care v-a fost pus. Aveți rădăcini adânci în pământul românesc, iar bandiții care au pus stăpânire pe Teleorman au stăpânit și România în acești 34 de ani. Nu s-a întâmplat nimic în ăștia 34 de ani din punct de vedere al conducerii. L-au omorât pe Ceaușescu, au pus ei mâna pe putere și ne-au subjugat pe noi, ne-au vândut bogățiile solului și subsolului, ne-au vândut suveranitatea, ne-au vândut independența și prin satele țării latră câinii, nu mai găsești pe nimeni, din păcate. Asta este durerea cea mai mare. Venim în fața voastră cu profesori, venim cu ingineri, venim cu antreprenori, venim cu teologi, venim cu oameni buni care au curaj, pentru că în multe localități din țara asta, ca să candidezi la niște alegeri, îți trebuie curaj, pentru că vine primarul și îți dă foc, nu-ți dă adeverințe, îți pune obstacole, știm? Să nu credeți că eu sunt undeva într-o bulă sus și am pierdut contactul cu realitatea, cum au pierdut mulți dintre adversarii noștri, cei care au distrus țara acolo în Parlament. Avem o datorie sfântă să ne luptăm, să debaronizăm România și să ne luptăm cu hoții ăștia și să aducem niște tineri la conducerea consiliilor județene și la conducerea primăriilor noastre. Avem la Poroschia, aici, foarte aproape de Alexandria, un primar care e la 5 mandate și nu-l mai satură. Dumnezeu, are 75 de ani, este mai botoxat decât Bianca Drăgușanu, a făcut mai multe operații estetice și vrea în continuare, nu îl mai satură Dumnezeu. Pe primarul de aici din Alexandria, pe domnul Victor Drăgușin, din 2008 încoace, de când este la conducerea primăriei, n-a demonstrat nimic și mai candidează. E 2024. Cât îi mai suportăm pe cei care ne-au condus până acum? A fost greu drumul până aici. Tare greu. Și mai greu va fi de acum înainte. Avem televiziuni care ne atacă. Avem dușmani fel de fel, pentru că ei s-au mulțumit cu 1 milion de euro, 2 milioane de euro. Au încercat să vină, să îi convingă pe bărbații ăștia adevărați și pe doamnele adevărate care candidează. A venit un escroc, un hoț pus recent la conducerea PNL Teleorman, să le dea
câte 1 miliard de lei vechi. Gata, vin banii pe 1 mai, nu vă depuneți candidatura pentru AUR. Ei s-au învățat și cred că sunt experți în alba neagră. Și au crezut că merge așa, cu minciunile astea. Daniel Constantin, îl știți, a fost ministrul agriculturii și a îngropat agricultura românească, pentru că dacă agricultura românească era unde trebuie, era județul Teleorman plin de fermieri. Nu, l-am avut pe Daniel Constantin, l-am avut pe Dacian Cioloș, acum îl avem pe unul Barbu, îl cheamă, n-are nicio treabă cu agricultura, dar este sluga obedientă a lui Paul Stănescu, vecinul dumneavoastră de județ. Ăștia sunt oamenii care ne-au condus și ne conduc. Înainte de Barbu, la agricultură a fost un om foarte calificat pentru scaunul de ministru al agriculturii, avea o experiență profesională la 2 și un sfert, domnul Chesnoiu. Tot de-a lui Stănescu era. Era ministrul agriculturii. Acum candidatul la Consiliul Județean din partea PNL-ului aici la Teleorman are și el aceeași calificare. A lucrat în securitate. Are 76 de ani. Asta este oferta Partidului Comasat pentru România. Nu suntem cei pe care îi arată televiziunile și presa miluită. Suntem niște tineri care s-au născut din durerea poporului român și care vor să facă dreptate pentru țara lor, ca să ne creștem copiii aici, în România, și nu peste hotare. Și pentru asta avem nevoie de fiecare teleormănean, avem nevoie de fiecare român, avem nevoie de fiecare dintre voi să stea în spatele propunerilor noastre de candidați la primării și la consiliile locale. S-au temut tare de AUR și de asta au făcut aceste alegeri comasate, încălcând legile electorale, încălcând Constituția. Acea ordonanță cu privire la alegerile nu s-a dezbătut nici până acum în Parlament și întârzie dezbaterea pentru ea, tocmai ca să nu ajungă la Curtea Constituțională. Pierdeau și o să piardă, pentru că fac greșeli, pentru că sunt disperați, pentru că nu au ce arăta oamenilor. Uniunea Europeană? Sigur, o idee generoasă. Sigur, o construcție economică din care noi ar fi trebuit să beneficiem. Dar cum am beneficiat? N-am fost admiși în Schengen, mărfurile noastre nu sunt competitive, ne-au plecat copiii din țară pe bună dreptate, pentru că aici n-ai spitale, n-ai școli, n-ai asfalt. România anul 2024, nu România 1989, la 35 de ani, cu atâta progres tehnic, cu state care dezvoltă zgârienori și minunății, state pe care acum 40-45 de ani noi le împrumutam. În România, cu atâtea resurse naturale, n-avea voie nimeni să fie sărac și n-avea voie să avem cea mai mare emigrație din lume într-o țară care nu este implicată în război. Siria are mai mult ca noi, dar Siria știm ce s-a întâmplat. Am plecat mai mult decât ucrainenii. Și nu știu dacă ați văzut, dar eu sunt încărcat de vreo 3 zile de nervi. Ministrul Sănătății n-a vrut să ia în gestiune nou spital de copii de la Marie Curie, făcut din donații private, de la cetățeni și companii. Alexandru Rafila îl cheamă pe ministrul actual al Sănătății. Alexandru Rafila, fiul unui colonel de securitate, unui torționar. Și pentru că acel spital nu presupune parandărăt pentru mafia din spitale, pentru Big Pharma
și pentru toate găștile lor de interese de partid, pentru că inaugurarea spitalului nu aduce beneficii PSD-ului care ne conduce de 34 de ani și n-a făcut un spital având la dispoziție bugetul României, au început să zică că n-au hârtii și că nu se poate așa, că trebuie pe note de inventar fiecare obiect, nu e complicat. Așa au vrut să ne facă și nouă cu caravana medicală, cu spitalul mobil Aur, care a fost și la Poroschia și în alte localități din județul Teleorman. Le aveam gata, aveam toate cabinetele medicale, toate dotările de ultimă generație în luna aprilie anului trecut și de-abia în iulie am putut să pornim, că nu voia domnul Rafila și nu voia Colegiul Medicilor și nu voia DSP-ul și după aia n-a vrut Colegiul Medicilor stomatologi să ne semneze. A, nu, păi da, o să vă voteze lumea. Noi prima oară am vrut din banii de subvenție să construim un spital fizic. Pentru că ne ajungea, măcar ne ajungea de o maternitate. Măcar nu mai stăteam stresat când luna viitoare o să nască soția mea, că nășteam niște condiții bune la stat, cum nu doar ea, și mii de alte mame care ar trebui să fie convinse să nască aici în țară, nu în țara altora. Nu Orban, nu Câțu, nu Ciucă, nu Ciolacu, nu e deturnare de fonduri dacă folosiți banii pentru partidele politice, pentru construcția unui spital. N-aveți voie. O să fiți... Ce o să fim? O să fiți legați. Pentru dreptate, da, să fim legați. Dacă e cazul. Norocul nostru a fost cu o altă figură tristă a politicii românești din ultimii 34 de ani, Victor Ponta. Am văzut că el și-a cumpărat la partidul lui 2 mașini Tesla din banii ăștia pentru partide politice. Nu i-a ajutat foarte mult și a dat cu Tesla. N-a mai intrat în Parlament, slavă Domnului. Nici el, nici Tăricianu, nici Băsescu. Dacă mă întreabă cineva ce am reușit până acum, lăsând că mi-am donat 90% din indemnizația de parlamentar, lăsând spitalul mobil Aur, lăsând 200 de proiecte de lege, la prima realizare ar fi că am scăpat de ăștia și mai avem mulți pe listă. Pentru că ne-am săturat. Mulți rău. Mulți rău. Dar nu așa de mulți. Noi suntem în sala asta mai mulți ca ei. Sunt 1000 de familii, aproximativ, care au confiscat statul român și l-au transformat într-un stat capturat. Nu poți să pretinzi că organizezi alegeri libere când baronul ăsta botoxat de la Poroschia cumpără voturi de pe acum cu 1000 de lei, cu 10 milioane vechi. Nu e singurul. Sunt mulți, așa se întâmplă în toate localitățile. Cumpără voturi, vize de flotant, asistații sociali. În guvernarea Aur, niciun om care are 2 mâini, 2 picioare, este sănătos, nu va mai primi ajutor social. Dar o să pierdeți voturi. N-am intrat aici să mă îmbogățesc. Nu asta vreau. Sunt suficient de capabil să mă descurc la jumate din generația mea și am făcut unul dintre cele mai bune licee din București. Am făcut Universitatea din București, am un master la Universitatea din Iași. Jumate din generația mea este peste hotare. Ce s-a întâmplat cu Spitalul Marie Curie și cu această donație, i s-a întâmplat și fratelui meu de cauză, Gabi Florea, care în 2018, în anul centenarului, când am făcut 100 de ani de la Marea Unire, când trebuiau să fie toate școlile, toată societatea informată, să fie sărbători, a făcut din banii lui, din banii familiei lui,
o statuie și n-au vrut să-i o aprobe, să o pună în centrul Alexandriei. Primăria n-a făcut, statul n-a făcut. Județul Teleorman, ca de obicei, a fost lăsat ultimul. Lasă că, uita, lasă că le cumpărăm voturile cu ulei, cu zahăr. Lasă că e Dragnea acolo, sau dacă nu-i Dragnea, e altul, e Gâdea, sunt alții. Așa s-au raportat întotdeauna la voi. M-am dus să caut casa memorială a lui Marin Preda și n-am găsit-o. Asta este valoarea pe care o dăm noi istoriei noastre naționale, din păcate. Și dacă l-am pomenit la început pe Constantin Noica, pe Zaharia Stancu, pe Marin Preda, Gabi Florea le-a făcut acestor mari trei teleormăneni, mari trei români, câte un bust. Și la fel, n-a avut voie să fie expuse. Unde sunt? La Muzeul Județean. Acum. Vreau să vin în Alexandria și să văd pe străzile din Alexandria pe Zaharia Stancu, pe Constantin Noica și pe Marin Preda. Pentru că așa e normal. Am avut ce să învăț când am fost în America. La fiecare adunare pe care o făceau, era jurământ pentru steagul Statelor Unite ale Americii. Noi dacă am venit aici să facem un jurământ către tricolor, ar începe. Ia uite, extremiștii, legionarii, ceaușiștii, nostalgicii. Ce vor cu naționalismul ăsta? Ce vrem? Să ne iubim și noi țara, cum își iubesc și francezii țara, cum își iubesc și nemții țara? Nu. La noi, slugile de conducători pe care i-am avut, iubeau țara altora, din păcate. Asta e problema. Nu suntem nici pro-ruși, nici pro-americani, nici pro-izraelieni, nici pro-francezi, nici pro-germani. Suntem și noi cu România noastră. Că așa m-a învățat pe mine bunicul meu, Dumnezeu să-l ierte, tataia Radu. Și asta este datoria noastră și de asta suntem aici. Pentru a da un mesaj de redeșteptare națională. Și vreau să vă mulțumesc fiecăruia dintre voi că sunteți parte a acestei lupte. Nu avem nimic mai de preț decât cinstea. Au nebunit tot așa de 2 zile. Ia uite ce i-a pus Simion să facă, i-a dus la detectorul de minciuni. Dacă eu stau de 3 ani jumate în Parlamentul ăla și văd numai mincinoși, numai nenorociți care stau la telefoane să vorbească afaceri și ce bani să își mai scoată. Și vin pe aici să o văd pe bunica Didina sau pe alți bătrâni, uitați de lume, bagiocoriți ori prin azile de bătrâni, că nu mai sunt copiii lor să aibă grijă de ei, sunt plecați prin alte țări. Cu ce am greșit că i-am pus la detector? Dar n-a arătat, trebuia să stea o oră jumate. Dacă stătea cineva să se uite la mine o oră jumate, nu e nicio problemă. Mă duc cu oricine. Și la detectorul de alcool, și la detectorul de droguri, și la ce au mai încercat ei să ne însceneze în acești 3 ani jumate. Au fost 3 ani jumate grei. Dar anul acesta trebuie să producă o schimbare în mintea conaționalilor noștri. Să ia toți pe care îi știți banii pe care îi dau primarii, dar să voteze AUR sau să voteze orice alt partid în cabina de vot, numai nu partidul comasat. E foarte important pentru că este viitorul nostru în joc. Ei gândesc spre un deceniu de stabilitate. Încă 10 ani cum vor ei. Cu PSD și PNL la conducere înseamnă dispariția noastră ca neam. Înseamnă un județ Teleorman cu cea mai mare rată de șomaj, pentru că nu aveți activitate economică. Înseamnă zero turism, cu toate că aveți Dunărea aici și cu toate că fiecare localitate din județ emană istorie și cu toate că aveți Bucureștiul aproape.
dar e în sens invers. Faceți naveta către București. Sunt mult prea mulți oameni de seamă pe care îi cunosc, oameni cinstiți, pe care îi știu la Alexandria, la Videle, la Roșiori, la Turnul Măgurele, la Zimnicea, la Putineiu, la Izlaz, unde poporul român a fost capabil să genereze o proclamație de eliberare națională, încât să nu am convingerea, oricât de obosit sunt sau aș fi, oricât de supărat aș fi, văzând toată mizeria din jur, să nu am convingerea că o să reușim în această bătălie. Dumnezeu să binecuvinteze Teleormanul ținut, blagoslovit și binecuvântat. Dumnezeu să binecuvinteze familiile voastre și să ne ajute pe noi în ceea ce avem de înfăptuit prin fiecare din acești candidați. Ei candidează pentru că am menționat ministrii agriculturii, pentru că am menționat fel de miniștri. Ei candidează cu hoțul de la Energie, cel care a pus România pe butuci, cu hoțul Virgil, l-au pus pe listele de europarlamentare. Lista e condusă de Rareș Bogdan și de Mihai Tudose. Îl știți pe Rareș Bogdan, cel care tăia pensiile speciale în 30 de zile. Rujatul, bravo! Bravo! Au zis că pun o femeie independentă pentru locul întâi pe listă și acum stau cu rândul care să fie femeia. Că așa e european. Noi avem apărători ai patriei române, oameni din poporul român, oameni care s-au luptat pentru România. Cel care conduce lista noastră este Cristian Terheș, omul care în timpul pandemiei a refuzat vaccinarea obligatorie și știți ce manipulare și ce forțări au fost atunci. Avem pe Gheorghe Piperea, pe Claudiu Târziu, oameni care trebuie să meargă acolo și să se lupte pentru România, nu să stea la cafele, la croasante și la sinecuri foarte bine plătite, pentru că asta am trimis până acum. Fel de pile, de nepoți, moși libidinoși, că asta e Tudose. Acuzat că hărțuia o consilieră în Parlamentul European. Nu e posibil așa ceva. Ei se duc în instituțiile europene și se pun în genunchi, se pun în poziția ghiocelului și acceptă orice. De asta am ajuns noi cetățeni de mâna a doua și de asta n-am beneficiat de șanse pentru poporul român. Dar pentru ei și pentru națiunea română o să reușim. Vă mulțumesc din suflet. Sunteți extraordinar. Mulțumesc din suflet. Succes! Mulțumim! Doamne ajută! Doamne ajută să trăiți! Succes! Au! Au! Venim și facem. Sănătate. Doamne ajută! Vă pup! Doamne ajută! Mulțumim! Vă pup! Doamne ajută! Succes cu doamnelor noastre! Doamne ajută! Succes! Felicitări pentru curaj! Suntem la Gratia, că suntem în satul Dragnea. Venim cu drag la Gratia, așa. Da. Sănătate! Doamne ajută! Vă pup! Doamne ajută! Mulțumesc afară! Doamne ajută! Trăi sănătate! Vă mult! Succes! Doamne ajută! Gânduri bune și mulțumesc tuturor celor care sunt alături de noi. Și la Huș, și la Brașov, și la Maramureș. Constanța, Brabova, Dolj, Mangalia. N-am nicio avere Ghiocel Pițu. Chiar spun ăștia din presă că vai, Simion, ia uite, nu are nimic. Voi sunteți motorul meu și vă mulțumesc din suflet.
Vă mulțumesc fiecăruia dintre voi care ați fost cu noi pe live. Ținem aproape. Uite că intră cineva acum, să accept. Să vă abonați la canalul de TikTok. Salut! La ce să dăm? Dar unde aveți barbershop-ul? Eu nu pot să fac meciuri că sunt persoană politică. Toată lumea vrea să facă meciuri pe TikTok cu mine, dar eu am cont politic și n-am opțiunea asta. De vreo lună, o lună jumate mi-au oprit opțiunea asta. Forța Aur, papi. Vă salut pe fiecare dintre voi. Ne auzim mai târziu. Mai revin cu un live în seara asta când ajung la sediu, ori la sectorul 5 unde era papi, ori la București. Gânduri bune tuturor. Să nu uitați să vă abonați la ăsta, la George Simion oficial pe TikTok. Ce dat? Și pe YouTube, normal. Dacă v-a plăcut discursul din seara asta sau de mai devreme de la Drăgășani, eu sper că am zis lucruri reale și sper că sunteți de acord cu noi. Abonați-vă la YouTube.